Cum arăți în funcție de apa pe care o bei. Apă de izvor, mai repede că mor, mai repede că nu mai pot. Cele mai bune locuri de ieși la prima întâlnire. Benzinărie, așa cum îmi place mie. E timpul să punem Mercedes Vito pe șmecherometru. Casă. Evaluare outfit. Geaca de piele se îmbină perfect cu tunsoarea în stil bascat. Ținuta îndrăzneață este complimentată de ochelarii de soare în stil milițian. Outfitul se încadrează la categoria bombardier și impune respect în fața dușmanilor. Evaluare outfit. Hanorac cu fermoar din piele de cal, urmat de un lanț de aur din fier ce eclipsează prezența ochelarilor. Camera oferă originalitate autorului. Outfitul se încadrează la categoria cocalar în devenire. Cine i-a furat inima lui Andrei? Adelina Shaolina, Ioana Campioana, Maria Pușcărea. Cum arăți în funcție de apa pe care o bei. Izvoarele Călimani pentru ăia mai golani.